Denise Rifaia se pat porumbelul, în direct, despre Liviu Dragnea. Cuvintele ei nu au trecut neobservate de invitat. Primarul sectorului 1, Dan Tudorache, sublinierea managerul general al Academiei Rapid, fostul fotbalist rapidist Nicolae Stanciu, au recunoscut în direct, la Realitatea TV, în emisiunea Talk News, moderat de Denise Rifai, ce în spatele acestui proiect se te voinca lui Liviu Dragnea. Discuția din studiul Realitatea TV, purtat pe 8 martie, a început cu primarul Dan Tudorache afirmând ce proiectul Academia Rapid nu e unul politic, sublinierea ce ar fi vorba de o chestiune strict sportiv, informează ProSport. La numai câteva secunde distanc, însă, noul manager general al Academiei, fostul fotbalist Nicolae Stanciu, a menționat două puncte. Eu mea subliniere teptam ca, în afară de steaua sublinierei de arcul de triumf, sublinierei rapidul să fie prins în proiectul sta, nere. Reconstruirea stadioanelor. Rapidul fiind, a sublinierea cum a ci spus sublinierei dumneavoastră nere. Cetre moderatoarea Denise Rifai, patronat de domnul Dragnea și moderatoarea Denise Rifai a început să mustcească, la auzul acestor afirmații, sublinierea i-a intervenit prompt două puncte patronat spiritual. I, fizic. Prin domnul Tudorache. În ultimele secunde ale emisiunii, în sus sublinierei primarul Dan Tudorache a recunoscut, la rândul lui, ce Liviu Dragnea supraveghează traiectoria Academiei Rapid, sublinierei e preocupat să-i dea o bază sportiv tot de la stat. Două puncte ce vreau să mai spun. Tici cum vreau eu să vă sprijine politicul, nere. Li se adresa lui Daniel Pancu sublinierei Daniel Niculae, prezent sublinierei ei în studio. Ca baza pro-rapid se ajung cât mai repede la primria sectorului 1. E adevărat, presubliniere dintele Dragnea, ce tot a ci vorbit de el, mi-a promis ce va ajunge, nere. Baza, în acest retur de campionat. Eu iau partea bun sublinierei.